ați venit sau bine ați revenit pe canalul de YouTube al Școlii de Limbi Străine K1M din Sibiu. Mă numesc Inga Băutor și mi-am propus să promovez programele școlii noastre prin aceste scurte lecții în care explic germana, vorbește pe românești. Continuăm azi o lecție despre câteva verbe care au o conjugare mai specială. Dar, înainte de a începe, aș dori să amintesc datele noastre de contact pentru cazul în care ați dori să asistați la o ședință de probă la cursurile noastre intensive de limba germană și de limba engleză pe care le ținem online. Deci, pentru informații despre cursurile noastre de limba germană, ne puteți scrie la adresa germana@k-nu.ro, iar pentru engleză ne puteți scrie la engleza@k-nu.ro. Ați avut și o scurtă verbă de casă pe care o verificăm rapid. Câteva propoziții de tradus. Prima propoziție. Cine bea 3 sucuri? Wer bringt 3 Säfte? Repet. Wer bringt 3 Säfte? Ne aducem aminte de un mic artificiu pe care l-am făcut ca să ajungă verbul conjugat pe locul întâi. Deci, în propozițiile interrogative, verbul stă întotdeauna pe locul întâi. Dar în astfel de propoziții care încep cu pronume interrogative care conțin W pe primul loc, am propus acest artificiu să numerotăm cu 0 pronumele interrogative ca să respectăm în continuare regula conform căreia atunci când formulăm întrebări, verbul să stea pe locul întâi. Următoarea propoziție. Pe cine iubești tu? Wen liebst du? Repet. Wen liebst du? Da? Din nou, acest pronume interrogativ îl numerotăm cu 0 și atunci verbul conjugat stă pe locul întâi. Verificăm și terminațiile. La prima propoziție avem terminație T. La a doua propoziție, terminație ST, deoarece apare pronumele personal du. La a treia propoziție, cui îi aduce el 2 mere, procedăm la fel, și anume acest wem îl numerotăm cu 0 și atunci verbul stă pe locul întâi cu terminație T, deoarece apare pronumele personal er. Cei care nu înțelegeți aceste terminații, puteți revedea lecțiile despre conjugarea verbului. Deci, propoziția sună, wem bringt er 2 Äpfel? Repet, wem bringt er 2 Äpfel? Și a patra propoziție, a cui casă este mare? Ați tradus, wessen Haus ist groß? Repet, wessen Haus ist groß? Iar la întrebarea cazului genitiv am propus, ca mic artificiu, să luăm unitatea logică wessen Haus împreună, deoarece genitivul este legat de un substantiv și atunci din nou vedem că verbul ajunge pe locul întâi. Bun, haideți să vedem lecția de azi. Verbe cu conjugare specială este prima parte, deoarece în episoadele următoare vă voi arăta și alte modele de conjugare. Astăzi începem cu verbe care prezintă o schimbare din E în I la persoanele a doua și a treia singular, adică la du și la erzies. Să vedem. Am ales verbul sprechen, verbul a vorbi, pentru că îl întâlnim des. Deci, sprechen are acest H din cuvântul românesc mișnia. Deci este H din mișnia, cum l-am denumit neștiințific în episoadele anterioare. Deci, nu spunem sprechen, ci pronunțăm corect sprechen, ca în mișnia. Și urmărim conjugarea, vedem terminațiile marcate cu roșu, sunt terminațiile uzuale, deci ich spreche, dar vedem la du și la erzies că în loc să spun sprichst, avem o modificare în i. Deci corect este du sprichst. Du sprichst. Este mai dificil de pronunțat din cauza acestui H din mișnia, deci nu spun sprichst, ci spun sprichst.
Deci, repet, ich spreche, merită exersat acasă, deci este același ca și în ich. Ich spreche. Repet, ich spreche. Du sprichst. Poate aici este cel mai dificil de pronunțat. Du sprichst. Apoi, sie spricht. Sie spricht. Iar la plural vedem că dispare această abatere spre I și revenim pe E. Wir sprechen, ihr spricht, sie sprechen și sie sprechen. Este bine de ținut minte că dacă întâlnim verbe cu conjugare specială, atunci acestea au abaterea doar la singular. Deci verbele în limba germană, la plural, se conjugă normal, deci fără abateri. Să vedem și câteva propoziții cu verbul sprechen. De exemplu, vorbești germană. Aici am arătat că în limba germană trebuie să folosim neapărat să exprimăm subiectul, deci vorbești tu germană, nu putem traduce fără subiect clar exprimat. Și folosim, deci, cuvintele sprechen și cuvântul Deutsch, care înseamnă germană, mai exact limba germană, fără să traducem cuvântul limba, da? Deci Deutsch. Și traducerea corectă este sprichst du Deutsch, sprichst du Deutsch. Vedem la terminația st, deoarece lucrăm cu pronumele personal du. Un alt exemplu este întrebarea: ce limbi vorbești tu? Am încercat să explic modul în care formulăm în limba germană, deci nu vom lucra cu întrebarea ce, ci reformulăm un pic, am pus în ghilimele deoarece în română nu sună așa bine, dar în germană ar fi o formulare de genul care limbi le vorbești tu. Deci avem nevoie de cuvântul welche, da? Avem 3 variante în funcție de genul substantivului pe care îl folosim în propoziție. Aici vom lucra cu welche. Vedem că este același cuvânt cu terminație diferită. Deci welcher, dacă am folosit un substantiv masculin, cu der, welche, dacă folosim un substantiv feminin, cu di, sau welches, dacă folosim un substantiv neutru cu das. Iar în cazul nostru, folosim welche pentru că îl combinăm cu un substantiv la plural. Și știm că la plural avem tot articolul hotărât di. Cei care doresc să revadă episodul despre articolul hotărât vor vedea explicația că di are mai multe roluri în limba germană, deci îl găsim și pe lângă substantive feminine, îl găsim și pe lângă substantive la plural. Îmi traducem corect. Welche Sprachen sprichst du? Am trecut aici sus cuvântul Sprache, die Sprachen. Spre deosebire de verbul sprechen, atenționez aici că avem litera A în acest substantiv, deci Sprache este limba și sprechen este verbul a vorbi. Iar acest H este de data aceasta un H olandez. L-am botezat tot neștiințific. Este H-ul din substantivul Buch, de exemplu. Deci Sprache. Sprache, pe când verbul este cu H din Mischling. Sprechen. Bun. Haideți să vedem încă o dată traducerea. Welche Sprachen sprichst du? Așa, și am arătat din nou că luăm împreună aici unitatea cu substantivul, welche Sprachen, și atunci verbul conjugat apare pe locul întâi. Deci respectăm regula cu acest mic artificiu de numerotare. Bun. Am formulat și un răspuns la întrebare. Eu vorbesc limba română, engleză și un pic limba germană. Am trecut aici
cuvintele de sprijin. Deci, rumeniș, română, adică limba română, fără să traducem și substantivul limba. Deci, rumeniș, însemnând limba română. English, deci nu citim English, ci English, limba engleză. Deutsch, limba germană. Și ein bisschen, cu H din cuvântul mișnea. Da? Deci, un H din mișnea. Ein bisschen, merită interesat. Bisschen, un pic. Deci, în niciun caz nu citim bisschen. Deci, separăm bisschen. Așa, bisschen. Iar traducerea este ich spreche, marchez din nou terminația e, deoarece lucrăm cu pronumele personal ich spreche, Rumänisch, Englisch und ein bisschen Deutsch. Repet, ich spreche, Rumänisch, Englisch und ein bisschen Deutsch. Am căutat și un alt verb care să aibă o conjugare asemănătoare și anume verbul geben. Deci, aici ne aducem aminte că în germană nu apar sunetele gegi, deci nu citim geben, ci în V curat, geben, și cu un E mai ascuțit, geben. Iar la conjugare vedem aceeași abatere spre I. Deci, ich gebe, du gibst. Deci nu spun gibst, ci gibst. Er, sie, es, gibst. Iar la plural vedem, din nou, că revine spre forma de rădăcină, da? Sau spre forma de infinitiv. Deci, wir geben, ihr gebt, sie geben și sie geben. Am formulat și aici exemple. Ce îmi dai tu mie? Am pregătit aici întrebarea vas, cu care ne-am mai întâlnit, și cuvântul mir, care înseamnă mie. Deci traducem was gibst du mir? Was gibst du mir? Și din nou numerotez pronumele interrogativ cu 0 ca să avem verbul conjugat pe locul întâi, fiind o propoziție interrogativă. Iar răspunsul: eu îți dau ție 2 mere. Învățăm astăzi cuvântul dir, care înseamnă ție. Numărul 2 îl cunoaște din episoadele anterioare, 2 sau 2. Iar cuvântul măr l-am avut de mai multe ori, der Apfel, cu plural Äpfel. Cei dintre dumneavoastră care nu înțelegeți ce este cu această terminație, cu aceste 2 puncte numite umlaut, puteți revedea episoadele legate de forma de plural. Acolo explic ce trebuie să facem ca să obținem forma de plural. Ce trebuie să facem cu aceste terminații pe care le vedem după virgulă. Deci, traducerea este ich gebe dir 2 Äpfel. Repet, ich gebe dir 2 Äpfel. Am pregătit din nou și o mică temă de casă. Prima temă este să conjugați verbul helfen, care înseamnă a ajuta, urmând modelul de conjugare a verbului sprechen. Deci va schimba și acest verb în i. La persoana a doua și a treia singular, adică la du și la es, cum ați văzut mai sus. Și a doua temă, al doilea exercițiu din temă, este să traduceți următoarele propoziții. Prima sună astfel: ajuți tu cu plăcere. Învățăm cuvântul gern sau gerne, înseamnă același lucru, deci ambele forme sunt corecte, gern sau gerne, care înseamnă cu plăcere. Și aș dori aici să atenționez că nu există mit gern sau mit gerne, deci acest cu este inclus deja în cuvântul gern. Iar a doua propoziție, profesorul ajută întotdeauna. Am reluat cuvântul lehrer, cu care ne-am mai întâlnit. Și trec acum cuvântul întotdeauna, care în germană este immer. Immer. Bun. Cu imi. Și trec și pronunția. Deci,
Deci profesorul ajută întotdeauna. În regulă. Cam atât pentru azi. Sper că v-a plăcut și această lecție. Și dacă ce ați aflat astăzi v-a ajutat chiar și un pic, nu uitați să ne dați un like, un share, un subscribe. Mulțumim frumos! Sper să vă revăd sănătoși și data viitoare, săptămâna viitoare. Bleiben Sie gesund und bis bald!